Mâinile, ce făceați cu ele? De ce le furați? Polițiștii din cadrul Biroului Investigației Criminale Pitești au efectuat în această dimineață 3 percheziții domiciliare pe raza municipiului București la persoane bănuite de săvârșirea infracțiunilor de fur calificat și tâlhărie. Până la acest moment, 6 persoane au fost conduse la sediul Poliției municipiului Pitești pentru audieri. Totodată, în urma perchezițiilor au fost ridicate mai multe obiecte de vestimentație, precum și alte dispozitive susceptibile a fi fost folosite la sustragerea de obiecte vestimentare. La percheziții, polițiștii piteșteni au beneficiat de sprijinul polițiștilor din cadrul Direcției Generale de Poliție a Municipiului București și a Serviciului pentru Intervenții și Acțiuni Speciale din cadrul DGPR. Prejudiciul la cât se ridică? Prejudiciul în cauză stabilit până la acest moment se ridică la peste 20.000 de lei.